Atenție cu intenție de Dragoș Pătran. Bănuiesc că îl știți cu toții pe Dragoș, este cel de la Starea Nației, Starea Sănătății și are el multe alte stări. El este și motivul pentru care atunci când mă duc în supermarket și trebuie să cumpăr ceva, nu pot să-l cumpăr fără să mă uit efectiv pe etichetă să văd toate ingredientele pe care le conține. Pentru că în ziua de astăzi ați fi surprinși ce puteți să găsiți într-un produs simplu. Dar ăsta este un subiect pentru alt video. Bun. În Atenție cu intenție, Dragoș vorbește despre cum să fim mai atenți în viețile noastre, să ne concentrăm pe ceea ce contează cu adevărat pentru noi. El are un stil foarte direct și sincer, care pe mine m-a prins instant, exact ca în videourile lui. Nu este o carte din aia cu sfaturi motivaționale clișeice, ci cu exemple concrete și tehnici pe care chiar și tu poți să le aplici imediat. Povestește și chiar foarte multe subiecte pe care el le-a abordat în podcasturile lui. Deci, dacă vrei să începi anul cu extra motivare și să afli lucruri noi care te pot ajuta să devii o versiune mai bună a ta, asta chiar este o carte pe care eu o recomand.